Bine v-am găsit! Suntem în ultima săptămână a lui Gerar și este tot mai aproape făurarul, adică februarie. Care sunt principalele știri și evenimente în afara politicii? Vizionați în ediția de astăzi. Pe rafturile librăriei centrale din capitala Nistreniei a apărut literatură artistică editată cu suportul Uniunii Moldovenilor din Republica. Astăzi dumnealui poartă titlul onorific Lucrător excelent al aeroflotului despre Vitalie Vațovski din satul Jura, raionul Râbnița, pilot de primă clasă. Aflăm cum poate fi împrospătată culoarea dinților noștri în condiții casnice. Pe rafturile librăriei centrale din capitala Nistreniei a apărut literatură artistică editată cu suportul Uniunii Moldovenilor. Aici sunt prezentate lucrări ale scriitorilor din Republica, cărți pentru copii, literatură didactică. Cercetătorii susțin că succesul la școală și mai târziu în viață începe cu cele 20 de minute de lectură zilnică. Copiii cărora li se citește de la vârste mici vor învăța să citească mai ușor și mai repede decât cei cărora nu li s-a citit. Recent, pentru cei mai mici cetățeni din Republică, a fost o adevărată sărbătoare. Pe rafturile librăriei centrale din capitala Nistreniei a apărut un spectru larg de literatură în limba moldovenească. Uniunea Moldovenilor a participat într-un concurs republican prezidențial care s-a numit Izvoarele mele și a biruit, a învins în acest concurs. Pentru aceasta, prezidentul ne-a înmânat un grant foarte frumos de 35.000 de ruble, cu intenția ca noi să edităm cărți în limba moldovenească. Pentru a completa fondurile de carte în limba moldovenească din instituțiile de învățământ, Uniunea Moldovenilor a elaborat un proiect care prevede reeditarea literaturii ieșite de sub tipar, începând cu anul 2004 și până în prezent. Ați venit astăzi în ospicie să vedeți acest frumos care este făcut pentru voi. Și știu și sunt convins că voi sunteți ca un fel de rupăr, că o să spuneți la colegii voștri, la prieteni, la prietenile, la părinți și la vecini, că așa cărți în limba moldovenească au apărut în sfârșit în vânzare aici în Casa Cărții. Noi, într-adevăr, ne aflăm în Casa Cărții, cea mai principală librărie a Republicii. Plăcerea de a citi se formează în familie, din primii ani de viață. Cea mai ideală metodă este ca seară de seară copiilor să li se citească povești sau povestiri. În scurt timp, micuții vor îndrăgi eroii cărților și vor dori să afle mai multe întâmplări din alte povești. Următorul pas al nostru va fi anume editarea poveștilor sau literaturii clasice. Cine anume? Ion Creangă, Vasile Alexandri, Mihai Eminescu, pentru copii. Niște snoave interesante de-a lui Păcală și Stendală, ceea ce doresc copilașii noștri. Sunt foarte bucuroasă că în librăria aceasta au apărut cărți noi, cărți moldovenești, care de acum putem și noi să le citim, să le înțelegem, să știm mai multe. Este o sărbătoare a sufletului nostru, a cărții pur moldovenești, care este foarte necesară și tineretul nostru și oamenilor de diferită vârstă. Și acest lucru e foarte bun, laudabil, fiindcă cărțile scriitorilor mai contemporane, celor care clasici, ele, cum am înțeles eu, vor fi publicate, republicate și oamenii, copiii vor avea așa posibilitatea să cumpere aceste cărți, să le folosească în școală, să le citească celor mici. Astăzi, pe rafturile librăriei, au apărut cărțile celor 13 autori nistreni contemporani de ai noștri. Fiecare doritor le poate procura la un preț accesibil. Vitalie Antonovici Vațovski. Acest nume este bine cunoscut nu numai în satul Jura, raionul Râbnița. Vitalie Antonovici este veteran al aviației civile din Uniunea Sovietică, pilot de primă clasă. Astăzi dumnealui poartă titlul onorific Lucrător excelent al aeroflotului. Cinstit și onorabil, anume așa îl cunosc locuitorii satului Jura pe concetățeanul lor Vitalie Vațovski. Astăzi, veteran al aviației civile a Uniunii Republicilor Sovietice Socialiste, Vitalie Antonovici este o legendă vie pentru băieții care visează să devină piloți. La cârma avionului, el s-a văzut de mic copil. De mitel, așa mi-a făcut dragă când zbura avioanele
Și mă îmblam la școală, când treceți, zic, eu ce avion, da? Și ne da pe reclame, văzdușne. Visul tânărului Vitalie s-a realizat, însă calea spre aceasta nu a fost deloc ușoară. După absolvirea clasei a 10-a, Comisariatul Militar l-a îndreptat la școala de aviație din orașul Odessa. La Odessa m-a trimis voincomatul, pe fizică am venit troică și combal nu a trecut. Și pe mine la Odessa vreau să mă aranjeze Vâșii Artileriscă Училище. Eu de mult am fost artilerist, rachecic, nu am vrut, m-am întors înapoi acasă. Înainte de a fi incorporat în rândurile armatei, Vitalie Antonovici a reușit să îmbrățișeze profesiile de tractorist, combinier. A urmat cursuri de șofer. În timpul serviciului militar nu și-a părăsit visul de a deveni pilot. După 2 ani de armată, comandamentul a susținut dorința tânărului. La Chișinău aeroport el dă documentele, își dă examene Sasovsko Vâșii Lătne Училище. Și am trecut. Mă demobilizează și plec în august, în septembrie la Sasova. Și Sasovsko am terminat училище și am stat ofițer leitenant. Și la Moldova când am venit, aici eu am lucrat tot așa o an de zile, второй pilot și apoi comandir. Am pus comandir și am fost comandir zvena. Ca pilot, Vitalie Vațovski a fost prin mai multe țări ale fostei Uniuni Sovietice. A fost și pe continentul african. Din 1960 până în 1990 a realizat circa 15.000 de ore de zbor fără accidente. Cei mai vii și mai memorabili pentru Vitalie Antonovici au fost anii petrecuți în Africa de Sud. Acolo dumnealui a pilotat avionul delegațiilor guvernului, a instruit populația băștinașă. În acel răstimp, Africa de Sud era cuprinsă de război civil. Numai datorită profesionalismului, pilotul a reușit să facă față greutăților. Astăzi, Vitalie Vațovski se află la o odihnă bine meritată. Grație modului de viață sănătos, pilotul rămâne optimist și își face planuri pentru viitor. Unul din ele este de a scrie o carte pentru generațiile viitoare. Dinții joacă un rol important în viața noastră, atât în privința esteticii, a funcției de hrănire, cât și a vorbirii. Menținerea sănătății dinților cere multă atenție și grijă. În continuare, vă propunem niște sfaturi utile despre aceea cum poate fi împrospătată culoarea dinților noștri. Astăzi, numeroase persoane preferă ceaiurile, cafelele, însă, de asemenea, în același timp doresc să aibă un zâmbet nemaipomenit, deoarece el predispune spre discuție. Actualmente, stomatologii vă propun diverse metode de a înălbi dinții. Care sunt ele, vă propunem să aflați astăzi la emisiunea ta. Dinții albi, perfect aliniați, sunt unul din criteriile sănătății și frumuseții oricărui om. Chiar dacă facem igienizarea zilnică, nu putem preîntâmpina îngălbenirea lor. În acest caz, fără intervenția medicului stomatolog, nu putem schimba nimic. Iată de ce procedura de înălbire a dinților la noi în Republică este una foarte practicată. O albire propriu-zisă este albirea în caz în care dorim să modificăm culoarea dinților, cu 2, 3 și mai multe nuanțe. Un pereaj propriu-zis se poate efectua în 2 moduri, la domiciliu sau în secția stomatologică. Tot în condiții de casă se vor folosi capele sau benzile. Atât capele cât și benzile vă vor fi confecționate de medicul stomatolog. Capele se confecționează pentru fiecare pacient în parte. În acestea se vor aplica timp de noapte pentru 6-8 ore soluții speciale cu piroxid de hidrogen sau cadmiu, cu o concentrație mică de 10-15%. Ea acționează chimic asupra conținuturilor dure dentare, modificând culoarea. Procedura se repetă 14 zile. Mult mai eficientă și mai rapidă este albirea în salon, office bleaching, așa numită. În salon, albirea se poate realiza cu substanțe chimice care acționează chimic asupra țesuturilor dentare. Pot să vă demonstrez. Sunt 2 paste care la unire își au efectul. Albirea începe de la curățirea dinților, după care se aplică un gel special pe gingii pentru a nu le vătăma. Tocmai după asta se folosește substanța de albit propriu-zisă, un gel cu o concentrație înaltă de piroxid de hidrogen de 30-35%. Pentru că procedura dată duce la hipersensibilitate, va urma remineralizarea. Pentru a preveni îngălbenirea dinților de fiecare dată după ce ați băut cafea, cola sau vin roșu, clătiți-vă gura cu apă. Aveți grijă de zâmbetul dumneavoastră, fiindcă el prelungește viața. Slab la umblat, bun la notat, dar și bun la mâncat.
Cred că ați ghicit că este vorba despre pește. În popor se spune că și un arbore cască gura când aude despre pește. Consumarea peștelui acoperă locul vitaminelor și proteinelor la care renunțăm, mai ales în timpul postului. Vizionați în continuare despre efectele benefice ale peștelui asupra organismului uman. Sunt cunoscute proprietățile benefice ale peștelui asupra inimii. Cine, dacă nu eschimoșii, a căror alimentație se bazează exclusiv pe produse marine, pot servi drept dovadă. Ei consumă cantități impresionante de grăsimi și colesterol și, practic, nu folosesc legume, fructe și ierburi. Cu toate acestea, inima și vasele eschimoșilor sunt într-o stare excelentă. În urma acestor descoperiri, majoritatea țărilor au început să utilizeze mai activ peștele în alimentație. Colesterolul provoacă formarea plăcilor aterosclerotice în organism, care îngustează vasele de sânge. Anume, aceasta și duce la dezvoltarea infarctului și ictusului. Așadar, dacă peștele micșorează cantitatea de colesterol și previne formarea plăcilor aterosclerotice, atunci iese că întrebuințarea acestui aliment previne și infarctul. Majoritatea beneficiilor se datorează acizilor grași omega-3, pentru că ajută la funcționarea celulelor. Peștii bogați în omega-3 sunt somonul, heringul, macroul, sardinele. Experții recomandă cel puțin 2 porții de pește pe săptămână. Acesta te ajută cu memoria pe măsură ce îmbătrânești. El este chiar hrana creierului. Studiile au arătat că un consum de pește copt pe termen lung ajută oamenii care au probleme cu memoria. Dacă se îmbunătățește microcircularea sângelui, atunci se îmbunătățește și memoria. Peștele conține o mulțime de microelemente care ajută la creșterea organismului în timp ce suntem copii și, în același timp, ne face memoria mult mai bună. Din păcate, grăsimile benefice conținute în pește sunt foarte instabile. Ele se iuțesc repede și astfel își pierd toate proprietățile valoroase. Rezultă deci că peștele trebuie consumat cât mai proaspăt, iar cel mai bun este cel viu. Dacă acest lucru nu este posibil, atunci procurați pește înghețat. Peștele înghețat afară de cel proaspăt este cel mai bun, iar cel afumat și conservat nu își păstrează calitățile. Însă există și părerea că afumarea rece este mai bună decât cea fierbinte și se permite întrebuințarea peștelui afumat numai des decât o dată pe săptămână. Cred că la toți ne place să-l mâncăm, însă nu cred că există om căruia să-i placă să curățe peștele. Iată câteva sfaturi utile. Peștele se curăță de la coadă la cap. Dacă unei solzi se desprind mai greu, peștele se lasă 30 secunde în apă clocotită, după care se pune în apă rece. Pentru îndepărtarea solzilor puteți folosi un cuțit special, apoi pregătiți-l nu mai mult de 20 de minute. Și poftă bună! În anul 2013, fiecare doritor care nu-și face probleme în a-și trăda sentimentele își va putea procura o coadă care se mișcă în ritmul și intensitatea trăirilor. Aceasta este invenția unui japonez care e convins că nimic nu poate fi mai frumos decât să-ți arăți emoțiile. Când bătăile inimii se intensifică, coada, dotată cu niște senzori, începe să se miște tot mai repede. Taili, o coadă pufoasă și elegantă, poate fi purtată la petreceri atunci când te afli în compania copiilor sau, de ce nu, la întâlnire. Alte știri curioase din lumea mare în următoarea secvență. Absolventa Oxfordului, fiica unui muzician celebru, Emma Orbach, a hotărât să se facă hobbit. În căsuța sa, unde locuiește fericită peste 13 ani, nu are nici electricitate, nici conducte de apă. Se spală Emma în râu, pregătește mâncare la foc, iar produsele le crește în grădină. Familia nu i-a înțeles alegerea, soțul a părăsit-o, iar copiii periodic o însoțesc. O metodă originală de a nu face nimic la serviciu a inventat un programator american. Toate îndatoririle sale el le-a transmis locuitorilor Chinei, cu care a încheiat un acord special. În fiecare dimineață acesta venea la serviciu, privea filme sau comunica cu prietenii prin rețele sociale, iar în locul lui munceau chinezii, care apoi îi trimiteau prin rețeaua internet rezultatele lucrului. Minciuna a fost descoperită, americanul a fost dat afară de la muncă. Unii pictori folosesc pentru creațiile sale niște materiale stranii și originale. Aripi de fluturi, lână multicoloră, jucării de pluș. Aceste experimente au cucerit o mulțime de fani din toată lumea, care din ce în ce devin tot mai mulți. Pentru unii pictori aceasta este o metodă de relaxare, pentru alții o terapie, o expresie a emoțiilor negative și celor de bucurie. De fiecare dată când aceștia inventează o nouă metodă de a picta, parcă ar privi lumea cu totul din altă perspectivă.
Medicii Centrului Medical din Hanover, Germania, după operație, au uitat în corpul pacientului 16 obiecte. Un ac, bucăți de bandaj, câteva tampoane, un fragment al măștii și altele. Bărbatul, după operație, trebuia să se simtă mai bine, însă a simțit niște dureri insuportabile. Rudele acestuia au cerut de la chirurgi o compensare de 100.000 euro. În regiunea noastră, clarnetul a apărut la sfârșitul veacului XIX. După Marele Război pentru apărarea patriei, prin anii 40, instrumentul a fost perfecționat și aplicat în tarafurile moldovenești. La Colegiul Muzical Superior din Tiraspol, clarnetul este studiat la cea mai înaltă treaptă. Clarnetul este un instrument muzical de suflat, care are forma unui tub cilindric cu găuri laterale, lărgit la un capăt asemenea unei pâlnii. El în special este confecționat din lemn cu anci simple, cu alte cuvinte, niște lame elastice de metal, care produc sunetul. Muzicologii remarcă că instrumentul poate produce de la un sunet grav până la cel mai înalt. Vlad Dârul, studentul anului întâi al Colegiului Muzical Superior, a îndrăgit acest instrument din copilărie. De aceea nu a stat mult pe gânduri când și-a ales profesia. Studiază cu succes 3 ani și consideră că școala clarnetistului de la Tiraspol este puternică. Îl ajută în toate profesorii de la catedră. Chiar cuvântul clarinet, primul cuvânt, clar, e ceva luminos, ceva frumos, adică are un sunet magic, un sunet foarte frumos, care prima dată am auzit la un profesor, el este de-amă decedat, Mihail Simeon Ceagatev. El a cântat la dânsul și când l-am auzit, m-am drăgostit în primul sunet. Clarnetul a fost inventat aproximativ în anii 1700 în Germania de meșterul Johann Christian Denner, ca derivat al instrumentului baroc, care avea un timbru asemănător cu cel al clarnetului. În orașul Nürnberg era o orchestră, adică simfonică mică, și era un muzician, el singur l-a făcut, dar nu era cum ea că este, el era cu 2 clape, era și sistemul nemțească. Și el cânta un timp oarecare, cânta la dânsul, dar în orchestră erau alți muzicieni, era un flautist. Și el i-a propus să-l mai perfecționeze, să mai adauge ceva. Și el adaugă încă niște clape și s-a primit sistemul nemțească. Și apoi la sfârșitul veacului XIX, un muzician francez, un meșter francez, Louis Buffet, a înființat o firmă foarte mare, foarte renumită firmă, care se cheamă acum Buffet, în Franța. Și el a început să facă sistemul franțuzească, clarnete de sistemul franțuzească. Clarnetul modern are o lungime de 66 cm și e format din 5 părți. Compozitorul Strauser, încântat de acest instrument deosebit, a spus cândva: clarnetul este ceva mai mult superb decât un instrument confecționat pur și simplu din lemn. Muzicologii afirmă că clarnetul poate aduce la urechea ascultătorului cele mai fine impulsuri nervoase, care apar într-un organism bine pronunțat al orchestrei. De obicei, clarnetul intră în componența unei orchestre de fanfară sau populare. Sunt și fete care studiază cu succes acest instrument. În alte orașe, de pildă, unde am învățat eu, sunt fete care se ocupă la clarinet și fac succese. Se consideră că o banană în zi ține medicul la distanță. Nu este greșit. Printre multele bogății ale pământului, acest fruct de culoare galbenă, care crește în buchete, în bananieri, conține o mulțime de vitamine benefice pentru organism.
Bananele nu mai sunt deja ceva exotic. Astăzi le pot fi procurate la orice magazin sau chiosc. Dacă îți place acest fruct, vei beneficia de multe elemente folositoare organismului, care te vor ajuta să-ți păstrezi starea sănătății și să te simți energizat pe tot parcursul zilei. Iată ce îți poate oferi consumarea lui. Vitamina B6 funcționează ca o enzimă care accelerează metabolismul și întărește sistemul imunitar, menținând stabil nivelul zahărului din sânge. Dacă ai mai puțin de 50 de ani, o banană îți oferă 38% din necesarul zilnic. Bananele sunt foarte utile pentru gustări, fiindcă conțin un număr mare de glucide. Însă, de asemenea, e nevoie să ținem minte că persoanele cu surplus de greutate, care mențin diverse diete pentru slăbire, trebuie să se abțină de la consumarea acestora, fiindcă este un fruct cu multe calorii. Știați că una dintre cele mai rapide moduri de a scăpa de mahmureală este un milkshake de banane îndulcit cu miere? În cazul insuportabililor mâncărimi după ce ai fost înțepat de țânțar, masează locul respectiv cu partea interioară a cojii de banană. Va reduce umflarea și mâncărimea. Însă sunt legume care sunt identice cu bananele și pot fi crescute chiar în grădinile noastre. Bostanul care crește la noi în grădină, după compoziție, este practic asemănător cu banana. Plus la toate, bostanul este leguma genetic apropiată de noi. Și luați aminte, pentru un consum sănătos al bananelor, nu uitați că ele trebuie numai decât spălate sub apă curgătoare. Fiți sănătoși, dragi telespectatori! În popor se spune că roada de in va fi bogată dacă cerul astăzi va fi plin cu stele. Dacă acestea sclipesc tare, atunci va fi ger, iar dacă invers, va fi cald. O prognoză meteo mai exactă ne-o spun totuși meteorologii. Pentru săptămâna curentă, meteorologii prognozează vreme variabilă. La început de săptămână, noaptea se vor atesta -4, -8 grade Celsius, ziua 0-4 grade. Vântul va sufla din direcție nordică cu trecere în sud-vestică cu viteza de 1-4 metri pe secundă. Începând de joi, temperatura aerului se va ridica până la +6 grade noaptea și 8 grade de căldură ziua. Pentru astăzi atât, ne revedem sănătoși și voioși peste o săptămână, la aceeași oră. Apropo, Horațiu spunea, nu alergați după fericire departe, fie pe mare, fie pe uscat, căci fericirea e aici, aproape. La revedere!